Bun, dar nu continui subiectul, cunoaște toată lumea. Poate acești bani europeni trebuiau și proiectele făcute pentru dezvoltarea locativei pe spații comerciale, pe apartamente, pe curățenii, pe alte chestiuni care țin de administrația publică și nu de cumpărat automobile 35.000 de euro. Nu ați avut bunul simț să achiziționați măcar un autoturism care ține de piața industrială din România având vă mulțumesc pentru răspuns și pentru nivelul de educație pe care îl prezentați la vârsta și experiența dumneavoastră în Consiliul Local. Mulțumesc frumos!